Dă mâna cu persoana care te face să râzi de fiecare dată. Dă mâna cu persoana de care îți este frică. Să sar cu mine, ți-e frică? Dă mâna cu persoana cea mai inteligentă. Dar mâna trebuie să dăm. Dă mâna cu persoana cea mai stilată. Asta e dificilă. Dacă sigur mi-am știut ce face mie. Eu mai fost. Dar e stilată. Ok, se caută altcineva stilat.